Сегодня у Зимбру хорошая возможность набрать 3 очка. В этом сезоне вы трижды обыгрывали Кодру. Это цель на сегодняшнюю игру? Ну, на сегодняшнюю игру цель 3 очка, вы правы. Потому что мы можем приблизиться к Спиранце. Но я уверен, что будет тяжелая нервная игра. Потому что Кодру, если 3 раза проиграл, он захочет в командах хоть один раз выиграть. И я думаю, будет много единоборств. Но обе команды будут играть на победу. Если вспомнить прошлые игры, здесь в Лозово, в прошлой игре Зимбру выиграла благодаря голам, забитым в последние четверть часа, а в Кишиневе вы проигрывали 1-0, потом забили 2 гола. Напряженные матчи последние с Кодру складывались? Да, я же говорю, и сегодня будет тоже напряженная игра. Бургиу и Ебенезер, возвращение в состав, насколько это усилит вашу команду? Это усилит однозначно, потому что Бургиу капитан команды, опытный игрок. Принц, он обладает хорошей скоростью, хорошей техникой. Сегодня он будет играть на другой позиции, не будет играть левого защитника, будет играть левого нападающего. Это будет усиление. Спасибо, удачи. Алексей, команда потерпела 12 поражений подряд. Как сложно психологически настраивать игроков на игру сегодняшнюю? Ну, знаете, поражение поражению рознь. И если в начале чемпионата были крупные поражения, и мы были недоукомплектованы, очень сложно было и некого было особо и выпустить, и на замену. Мы некоторые игры даже играли без замен, совсем молодые, необстрелянные ребята были. То поражения, которые мы потерпели в последних играх, ну, за исключением игры с Шерифом, каждая игра отличалась накалом, все игры были, так скажем, мы проигрывали с разницей в один мяч, 1-0, 2-1, где-то не хватило, наверное, мастерства, где-то чуть-чуть, может быть, везения, поэтому это разные поражения. Естественно, как бы мы очень горим желанием победить, и, конечно, победа придала бы нам дополнительных эмоций и уверенности в собственных силах, поэтому ребята настраиваются. В прошлом чемпионате вы дважды сыграли в ничью с Зимбру. В этом сезоне тоже было несколько матчей очень интересных, в которых вы были близки к тому, чтобы взять очки. Думаете, что в сегодняшней игре реально получить очки, ничью или выигрыш одержать? В каждой игре реально брать очки. Зимбру хорошая команда со своим стилем игры. Молодые ребята, и в каждой линии присутствуют опытные футболисты, так скажем, сплав молодости и опыта. Команда играет в интересный комбинационный футбол. Мы, естественно, как бы их разбирали подробно, объяснили нашим игрокам, что мы сегодня должны делать на поле, как нейтрализовать сильные стороны и использовать слабые стороны соперника. Поэтому, конечно, мы хотим добиться результата, добиться победы. И, надеюсь, приложим все усилия к этому. Спасибо большое. Bun găsit, dragi prieteni! Suntem la Lozova, pe stadionul Nicolae Simatoc, acolo unde Codru poate întrerupe astăzi seria negativă compusă din 12 înfrângeri în divizia națională. De partea cealaltă, Zimbru a câștigat cele 3 întâlniri directe cu Codru în actuala stagiune și își dorește să continue tradiția favorabilă a acestor victorii. Noutatea cea bună pentru Zimbru vine de la organul de apel din cadrul sistemului de licențiere a cluburilor de fotbal a Federației Moldovenești de Fotbal. Zimbru a obținut licență națională, ceea ce înseamnă că anul viitor Zimbru va juca pentru a 31-a oară în divizia națională, un record național. Codru are încă 10 zile la dispoziție să prezinte acte suplimentare pentru a obține licența națională. Speranța a rămas cu licența A și se pare că echipa din Nisporeni va juca în ediția următoare în divizia A. Haideți acum repede, până când echipele nu și-au făcut apariția în teren, să vedem care sunt componențele celor două formații. Zimbru Chișinău, oaspeții noștri de astăzi, joacă cu Silviu Șmalenea în poartă,
Jucător de câmp Ștefan Burghiu, revenit după o suspendare, Vladislav Zavalișca, Alexandru Vremea, Cristian Dane, Artur Patraș, Vasili Stefu, Alexei Ciopa, Vlad Răileanu, nigerianul Prinț Okezie Benezer și Valentin Chișca. Rezerve la Zimbru sunt Denis Guțule, Iulian Bejan, Petru Neagu, Alexandru Graur, Saleh Yahaya, Marius Curoș, Daniel Muntean, Alexandru Gău și Mihai Morozan, antrenor principal Vlad Goian. Arbitrii meciului și-au făcut apariția pe teren. Este vorba de Dumitru Muntean din Bender. El va oficia meciul de astăzi. Asistenții arbitrului sunt Denis Borisov și Vyacheslav Sivaciov, ambii din Bender. Al patrulea oficial este Victor Bugenko. Observator de arbitrii Vladimir Antonov, delegat Alina Căpățină. Echipele și-au făcut apariția în teren. Totul este gata pentru un meci. Un meci care se anunță a fi foarte spectaculos. Și acum haideți să vă spun care este 11 de început al gazdelor meciului Codru-Lozova. Igor Mostovei în poartă, jucători de câmp Ion Sandu, Abubakar Salifu, Hamed Fondicu, Maxim Kalinkov, Marius Manole, Peter Oluca, Emanuel Alaribe, Dusan Babic, Andrei Konohov, Maximilian Ihekuna. Rezerve: Vladislav Butuc, Dumitru Tofilat, Bogdan Mițic, Artem Pistriakov, Oleg Crețul, Nikita Malțev, Cideberi Ogbodo, Marian Puiu, Dumitru Reniță, Eduard Zablitni și Rostislav Garganciuc, antrenor principal Alexei Savinov. Acum totul este gata pentru acest meci. Jucătorii ambelor echipe se pregătesc să înceapă jocul. Meciul din cadrul etapei cu numărul 32. În paralel la Suruceni joacă Sfântul Gheorghe și Dinamo Auto, iar cu începere de la ora 6, Șerif Ova găzdui pe Milsami Orhei. Dacă formația tiraspoleană va obține azi victoria, atunci va deveni campioană națională pentru a 19-a oară. În cazul în care Milsami pierde meciul de azi cu Șerif, atunci Petrocu poate sărbători cucerirea medaliilor de argint prima dată în istoria clubului. Ieri s-au jucat primele două meciuri ale etapei, Dacia Buiucani Petrocub 1-2 și Speranța Fotbal Club Florești 1-3. Momentul este momentul potrivit ca arbitrul să înceapă acest meci. Poate reușesc să vă spun și care este situația în clasament. În clasament, Șerif conduce autoritar cu 86 de puncte. Meciul a început și atenția noastră se îndreaptă spre teren. Iată-l pe Ștefan Burghiu, pasând în spate lui Alexei Ciopa. Ștefan Burghiu revine în 11-le de început al echipei Zimbru Chișinău, după ce a fost suspendat în etapa trecută pentru cumul de cartonașe galbene. La Zimbru au fost efectuate 3 schimbări de jucători în comparație cu meciul trecut cu Șerif. În afară de Ștefan Burghiu, în 11-le de început, a ajuns Vladislav Zavalișca și Prinț Ebenezer. Prinț Ebenezer, jucătorul nigerian de doar 20 de ani, a fost și el suspendat în etapa trecută. Arbitrul oprește jocul. Va fi lovitură liberă în favoarea gazdelor acestui meci Codru-Lozova. O fază fixă care se anunță a fi destul de periculoasă. 3 jucători sunt incluși în 11-le de început. Alți 3 nu joacă astăzi. Este vorba de Petru Neagu. Este doar rezervă la meciul de astăzi și l-am văzut pe Vasile Stefu, care acordă out, continuă acțiunea ofensivă a echipei Codru-Lozova. Sârbul Dusan Babic este responsabil cu repunerea de la margine. Nu se grăbește să repună. Probabil va arunca departe în careu. 4 jucători de la Codru sunt acum în careu.
Și prima ocazie a echipei Codru Lozova. O lovitură de cap de toată frumusețea a tânărului jucător Emanuel Alaribe. Doar 20 de ani, niciun gol deocamdată în actuala ediție de campionat. Am început să vă spun despre clasament. Șerif e pe primul loc cu 86 de puncte, Petre Cuba are 76, Milsami 64, Sfântul Gheorghe 58 de puncte. Pe locul 5 se situează Dinamo Auto cu 41 de puncte, urmează Dacia Buiucan 38 de puncte, FC Florești 26 de puncte, Speranța Nisporeni 22 de puncte și echipele care joacă astăzi închid clasamentul. Zimbru e pe locul 9 cu 20 de puncte, iar Codru este Lanterna Roșie cu doar 6 puncte obținute după 31 de etape. Jucătorii de la Zimbru încearcă să controleze balonul. De nou Burghiu a fost în posesia balonului. Pasează bine între ei jucătorii de la Zimbru. Dacă v-am spus care au fost schimbările în componența de start al echipei Zimbru în comparație cu ultimul meci cu Șerif, să știți că Codru joacă astăzi cu aceeași formulă de start pe care antrenorul Savinov a folosit-o la meciul trecut cu Petre Cuba Hâncești, atunci când Codru a cedat cu 1-0, unicul gol fiind marcat de Andrei Cojocari din penalti. Iată și o primă acțiune ofensivă a echipei Zimbru, însă foarte bine intervine Ion Sandu care degajează. Să vedem încercarea celor de la Codru, nu? Greșesc pasa. Stefu greșește la rândul său pasa și iată-l din nou pe Alaribe, pasându-i lui Manole, însă tânărul atacant Marius Manole, 19 ani, 3 goluri în actuala ediție, n-a reușit să păstreze mingea și din nou Zimbri prin Alexandru Vremea sunt în posesia balonului. Iată-l și pe Vlad Răileanu, doar 18 ani are jucătorul care poartă numărul 17 pe tricou. De fapt, în componența de start al echipei Zimbru sunt foarte mulți juniori, numai puțin de 4 jucători au doar 18 ani. Este vorba de portarul Silviu Șmalene, acum la balon, Vladislav Zavalișca, Cristian Dani și Vlad Răileanu, doar 18 ani au acești 4 jucători care sunt sigur dacă vor continua să joace meciuri tari în divizia națională, vor crește ca valoare și poate vor avea posibilitatea să se transfere într-un campionat mai puternic. Sunt sigur că selecționerii naționalilor de juniori au pus ochiul pe acești jucători tineri de la Zimbru, care sunt sigur vor ajunge la naționalele noastre de juniori, jucând la un nivel înalt cu bărbați în toată firea. Tinerii jucători de la Zimbru au numai de câștigat. Ion Sandu, acum în posesia balonului, își caută un coechiper, încearcă să trimită spre același Alaribe, însă portarul Silviu Șmalenea este primul la balon. Pasează în stânga pentru Alexei Ciopa. Iată-l și pe Ebenezer. O pasă bună în direcția lui Vasile Stefu. Vasile Stefu, să urmărim această fază, centrarea lui Stefu de pe partea stângă și Cristian Dane a fost la pândă, gata să rea în poartă, însă portarul gazdelor Igor Mostoveci a făcut datoria, a prins acest balon și este gata să degajeze, nu? Acum o face. Din nou Alaribe câștigă duelul aerian, însă portarul Șmalenea culege acest balon. Burghiu, presat de Manole, este nevoit să degajeze puternic în direcția lui Stefu.
L-am văzut și pe Oluca. Fond de cu, au pasat între ei, până la urmă din nou fond de cu, dar greșește, pasa Hamed fond de cu. Un alt jucător tânăr din Camerun, are doar 18 ani, un gol marcat în actuala ediție a diviziei naționale. Out pentru Zimbru. Vladislav Zavalișca va repune de la margine, doar 18 ani. Iată-l și pe Cristian Dani, la fel are 18 ani, foarte mulți tineri jucători la Zimbru. Cel mai experimentat din teren este decarul Artur Patraș, 32 de ani. Acum în imagine, responsabil de fazele fixe, pasează bine lui Răileanu, 1-2 cu Dani, din nou Răileanu, continuă Răileanu, însă greșește pasa, interceptează foarte bine Maxim Kalinkov, continuă Zimbru prin același Răileanu, Cristi Dani, este faultat, dar arbitru lasă jocul să continue și iată o centrare bună a lui Zavalișca de pe partea dreaptă și va fi primul corner la poarta lui Igor Mostovei. Nimeni altul decât Artur Patraș va executa această lovitură de la colțul terenului. Artur Patraș, 6 goluri în actuala ediție de campionat. A fost omul decisiv în duelurile precedente din această stagiune cu Codru. A marcat 2 goluri în meciul precedent. Centrează Patraș și foarte bine Mostovei degajează. Va fi out pentru Zimbru Chișinău. Ebenezer a spus antrenorul Zimbrului Vlad Goian că pregătește astăzi o surpriză lui Alexei Savinov. Acest Ebenezer juca fundaș stânga, astăzi este atacant stânga. Să vedem dacă această mutare va aduce dividende echipei Zimbru Chișinău. Deocamdată însă Ebenezer prins o chezi. A greșit la reluarea de la margine și balonul a ajuns la Codru Lozova. Încet, încet, jucătorii de la Codru Lozova au mutat jocul pe jumătatea de teren a Zimbrului. Tristă această imagine când spectatorii sunt nevoiți să urmărească meciul din afara stadionului, însă pandemia, Batovina, ne-a făcut să vedem fotbal mai mult la televizor decât în tribunele stadionului și ne amintim cu mare plăcere de acele perioade frumoase din istoria cluburilor Codru Lozova sau Zimbru Chișinău, atunci când spectatorii veneau cu miile la stadion și urmăreau spectacolul fotbalistic. Sperăm că pandemia va lua sfârșit, se va întâmpla mai devreme sau mai târziu și atunci toți microbiștii doritori vor ajunge din nou în tribunele stadionului. Din nou sârbul Dușan Babici se pregătește să reia de la margine, să arunce mingea în careu. 5 jucători de la Codru se află în careu și vine același alaribe spre balon, câștigă însă fundașii de la Zimbru. Zimbru pornește pe contraatac. Dani aproape a fost să ajungă la un duel cu Igor Mostovei, însă să remarcăm pe fundașul Ion Sandu, care a reușit să degajeze în aut. Pasează bine între ei jucătorii de la Zimbru. Răileanu îl vede bine pe Vremea, Alexandru Vremea, un alt jucător experimentat de la Zimbru, are 29 de ani. Pas între Vremea și Burghiu, iată-l și pe Patraș,
ce bine a pasat patrașului Stefu și acestuia i-a lipsit puțin să reia balonul în poartă. Să o remarcăm pe portarul Igor Mostovei la această fază. Un alt jucător destul de tânăr, Igor Mostovei, are doar 21 de ani. Este împrumutat de la Petrocub Hâncești, Mostovei, până la Ion Sandu. Sandu în direcția lui Manole, însă Burghiu este atent, vremea. Îl vede foarte bine pe Zavalișca. Și continuă Cristian Dani. Dani atacat din spate de Oluca, întoarce până la Zavalișca. O tentativă de centrare, însă balonul este blocat și va fi al doilea corner în acest meci la poarta lui Igor Mostovei. Zimbru nu poate conta astăzi pe alții doi jucători. Este vorba de Vasile Cojocar și Andrei Calac. Ambii sunt accidentați. L-am văzut pe Vasile Cojocar, fost jucător la Codru Lozova, apropo, șchiopătând aici prin tribunele complexului sportiv Nicolae Simatoc. Centrează patrașii din nou Mostovei. N-are voie să greșească și intervine prompt. Iată-l și pe Valentin Chișca, un fundaș de 21 de ani, întoarce mingea lui Silviu Șmalene. 0-0 în continuare, Zimbru Chișinău joacă la Lozova în compania formației Codru Lozova. În actuala ediție de campionat, Zimbru Chișinău a obținut 3 victorii în întâlnirile directe. Mai întâi, pe 22 iulie anul trecut, Zimbru a învins cu 3-1 datorită golurilor marcate de Vadim Cemârtan din penalte, Cemârtan care acum joacă la Dinamo Auto. Itsuki Kurata, autogol. Iată ce stranier japonez a fost cândva anul trecut la Codru Lozova. Și Ștefan Burghiu, iată, Burghiu a marcat anul trecut în poarta echipei Codru Lozova. Pentru lozoveni, golul de onoare a fost marcat de Alessandros Damo. În spirit de fair play, jucătorii Zimbrului întorc balonul adversarei. În al doilea meci jucat pe 16 octombrie 2020, primul meci oficial găzduit de stadionul Nicolae Simatoc din Lozova, din nou Zimbru a obținut victorie cu 2-0, iar golurile au venit în ultimul sfert de ora jocului. Artur Patraș și Petru Neagă au marcat atunci. Iar în ultimul duel dintre cele două echipe, jucat la stadionul Zimbru, terenul sintetic, Zimbru a câștigat cu 2-1, fiind condusă cu 1-0. Ambele goluri ale chișinăuienilor au fost marcate de Artur Patraș. Pentru Codru a înscris Oleg Crețul în minutul 3. Și atât că jocul se mută la poarta echipei Zimbru Chișinău. Vom urmări cu atenție o fază fixă care se anunță a fi destul de periculoasă. La balon este atacantul Maximilian Ihecuna. Zidul Zimbrilor este alcătuit doar din doi jucători. Intuiția îmi spune că va încerca un șut direct pe poartă. Să-l urmărim, șuta lui Ihecuna. În rugby ar fi luat 3 puncte la sigur. Aici însă scorul pe tabelă rămâne același, 0-0. Zimbru și Codru, de fapt, au jucat în total 7 meciuri directe. În ediția trecută, Codru a reușit performanța să obțină 2 remize în meciurile cu Zimbru și iată câteva pase au curs foarte bine la jucătorii Zimbrului, însă până la urmă Codru intră în posesia balonului. Igor Mostovei n-are ce face, trebuie să degajeze și Marius Manole este surprins în poziție de offside la această fază. Va fi lovitură liberă pentru Zimbru Chișinău. Ciopa înapoi până la Burghiu. Burghiu atacat de Manole. Pasează bine lui Artur Patraș.
Nu este fault, zice arbitrul și mingea ajunge la pe partea dreaptă la Kalinkov. L-am văzut și pe Salifu. Însă Ebenezer acum intră în posesia balonului. Ebenezer pasă bună până la Patraș. Continuă acțiunea ofensivă a Zimbrului prin același Artur Patraș. Kișca. Din nou Patraș, iată-l pe Valentin Kișca. Însă nu poate ajunge balonul și va fi repunere de la margine pentru formația Codru Lozova. 0-0 în continuare. Deocamdată este un joc foarte calm, fără multe faze de gol. Impresia generală este că ambele echipe se află în așteptare, încercând să surprindă pe contraatac. Patraș pasează lui Ebenezer, centrează Ebenezer, șutul este, mai exact, centrarea este blocată și va fi al treilea corner la poarta lui Igor Mostovei. Artur Patraș este gata să centreze. 5 jucători de la Zimbru sunt în careu, centrează Artur Patraș și din nou bravul portar Igor Mostovei boxează balonul. Kișca nu are voie să greșească și i-a pasat foarte bine lui Artur Patraș. Centrează Patraș de pe partea stângă și Igor Mostovei prinde mingea. Este un portar destul de bun. La doar cei 21 de ani a demonstrat că merită să fie titularizat și, din păcate, pentru Vladislav Butuc, venirea lui Igor Mostovei la Codru a însemnat să ajungă pe banca de rezerve. Continuă meciul, tempoul se pare că un pic parcă se iuțește. Ciopa. Iată-l și pe Alexandru Vreme, atacat de doi adversari. Ebenezer. Pase bune ale jucătorilor echipei Zimbru Chișinău. Acum Șmalenea este atacat de Marius Manole și degajează în afara terenului. Va fi repunere de la margine. Același jucător sârb, Dușan Babici, responsabil cu repunerea de la margine. Își caută acum un adversar. 0-0, într-adevăr, Codru Lozova, Zimbru Chișinău, în duelul codașilor diviziei naționale. Un gol ar fi frumos, ar deschide acest joc. Iată o reluare a lui Marius Manole. 3 goluri a înscris tânărul jucător de la Codru Lozova în actuala ediție de campionat și își dorește să marcheze din nou. Zavalișca întoarce mingea până la Ștefan Burghiu. Acesta îi pasează mai departe lui Alexei Ciopa. Ebenezer. Înapoi până la Vremea, foarte bine curge balonul între jucătorii de la Zimbru. Răileanu pasează bine lui Ebenezer, însă Igor Mostovei este foarte atent, a ieșit oportun din poartă și a respins acest balon. Nici nu vreau să-mi închipui ce se întâmpla dacă portarul Mostovei nu ieșea din poartă la faza precedentă. Probabil prins Ebenezer ar fi scăpat singur cu portarul. Așa sau altfel, faza s-a încheiat și haideți să urmărim ce se întâmplă în continuare. Ciopa
pasează lui Ștefan Burghiu. Când îl văd pe Ștefan Burghiu în teren, îmi amintesc de acel frumos an 2014, când Zimbru Chișinău a fost la un pas să ajungă în faza grupelor Ligii Europei. Atunci, în primul meci din play-off, Zimbru bătea PAOK Grecia, iar Ștefan Burghiu, acum la minge, reușea să marcheze unicul gol al jocului. În retur, din păcate, Zimbru a luat bătaie cu 4-0 și a fost eliminat din competiție. Competiție foarte memorabilă pentru Zimbru Chișinău. Atunci Zimbru a reușit să elimine 3 formații puternice din Europa. CSKA Sofia Bulgaria, o formație din Austria și alta din Macedonia, Șkendia. A fost un an memorabil în care Zimbru a jucat 8 meciuri în cupele europene, fiind aproape de a intra în posesia câtorva milioane de euro. Și să urmărim această fază, este 1-0, gol Zimbru! Nimeni altul decât Ștefan Burghiu a înscris și este 1-0 Ștefan Burghiu după acea centrare excelentă a lui Artur Patraș. Deschide scorul în acest meci. A fost marcat de jucătorul cu numărul 3, Ștefan Burghiu. Este a doua reușită a lui Ștefan Burghiu în actuala ediție de campionat. Și iată, dacă nu greșesc, a înscris de fiecare dată în poarta echipei Codru Lozova, un gol frumos. Ne-am amintit împreună de acele momente frumoase de acum 7 ani, când Zimbru avea un parcurs extraordinar în Europa. Și iată-l pe Ștefan Burghiu, parcă ne-a amintit că mai poate marca goluri. Să urmărim replica formației Codru Lozova, o centrare periculoasă de pe partea dreaptă. Se încheie până la urmă totul cu bine pentru Zimbru și Silviu Șmalenea, care acordă cornerul. Continuă însă faza, Ihecuna, centrează Ihecuna și Ștefan Burghiu acordă un nou corner. Portarul Șmalenea la această fază a strigat că este el gata să prindă balonul, însă probabil capitanul Zimbrului a auzit târziu. Din nou nigerianul Ihecuna centrează de la colțul din partea stângă, balonul ajunge până la Salifu, centrează Salifu și foarte aproape Codru Lozova de o egalare. Continuă faza. Fondicu nu reușește să oprească mingea. Fondicu, atacat de Stefu, rămâne în posesia balonului Hamed Fondicu doar pentru câteva clipe. Și atât replica chișinăuienilor. Vasilii Stefu sprintează pe partea stângă, îl vede bine pe Artur Patraș, este gol Zimbru, 2-0. Artur Patraș cu o execuție frumoasă, un șut puternic de la aproximativ 20 de metri. Igor Mostovei n-a avut nicio reacție la acest șut și iată că este 2-0 din acest minut. Ștefan Burghiu a deschis scorul, iar câteva minute mai târziu Artur Patraș a dublat rezultatul 2-0 pentru Zimbru Chișinău. Chișinău a fost marcat de decarul Artur Patraș. Artur Patraș a ajuns la 7 reușite în actuala stagiune, are doar 32 de ani, zic doar 32, amintindu-ne că mai mulți jucători ajung să evolueze și la 40 de ani. Artur Patraș îl presează pe Konohov. Sandu vede foarte bine pe Salifu. Acesta îi pasează lui Babici. Codru trebuie să iasă mai activ la joc dacă vrea să obține puncte în acest meci și să
anulezia 13-a înfrângere consecutivă. Zimbru, de cealaltă parte, astăzi a obținut licență națională și poate respira mai ușor după decizia Comitetului de licențiere de a nu-i acorda Speranței licență națională. În, la acest moment, Speranța este ca și retrogradată din divizia națională. Codru probabil va juca meciul de baraj, iar cel mai probabil adversar a formației din Lozova va fi FC Cahul 2005. Iar Zimbru și FC Florești se pare că au reușit în acest sezon să evite retrogradarea. Haideți să urmărim replica formației Codru. Sandu repune balonul până la Marius Manole, acesta însă nu reușește să păstreze mingea și va fi out în favoarea echipei Zimbru Chișinău. Zavalișca până la Dani. Stefu câștigă un duel aerian. Luptă mare se dă pentru balon. Arbitrul Dumitru Muntean, poate cel mai bun arbitru din Moldova în acest moment, este foarte atent și să recunoaștem, nu greșește, n-a făcut nicio greșeală deocamdată. Răeleanu foarte bine îi pasează lui Chișca. Acesta este atacat de Kalinkov, îi pasează lui Prinz Ebenezer, continuă Prinz Ebenezer, însă sârbul Dusan Babic ia fața și obține o lovitură liberă. Codru acum în posesia balonului prin Dusan Babic. Pase bune între fundașii centrale echipei Codru, iată-l și pe Oluca, pasându-i lui Salifu. Konohov îl vede bine în dreapta pe Dusan Babic, greșește însă pasa sârbul. Kalinkov încearcă să-l lanseze pe Manole, însă Ștefan Burghiu este prea experimentat ca să piardă balonul din fața tânărului Marius Manole. Ștefan Burghiu, autorul primului gol din acest meci, vă reamintesc că are 30 de ani, a marcat 2 goluri în actuala ediție de campionat și este liderul incontestabil alături de Patraș și Alexandru Vremea a Zimbrului de azi. 2-0, într-adevăr, parcă nimic nu anunța să vedem goluri, însă două faze importante s-au încheiat cu goluri, mai întâi Burghiu și apoi Patraș au înscris niște goluri frumoase. Să-l remarcăm pe Artur Patraș, care a fost coautor la golul lui Burghiu. Din nou Artur Patraș iese în evidență. La meciul trecut jucat la stadionul Zimbru, Patraș a marcat 2 goluri. Iată că astăzi el reușește un gol și un asist. Artur Patraș, visul urât al echipei Codru Lozova. Zimbru repune de la margine prin Zavalișca până la Dani, nu? Până la Răeleanu, a fost și Dani, iată-l și pe Artur Patraș, o pasă bună spre Ebenezer, însă Mostove este îngerul salvator al echipei din Codru Lozova. Al echipei Codru Lozova, eu vedeam balonul deja în poartă, însă frumoasă intervenție a lui Igor Mostovei. Burghiu atacat neregulamentar de Marius Manole și Zimbru în continuare este în posesia balonului prin Ciopa. Din nou Burghiu pasează aceluiași Ciopa, iată-l și pe Răeleanu, întoarce mingea spre Burghiu. Răeleanu, Vlad Răeleanu, 18 ani, niciun gol în actuala ediție de campionat, însă vă invit să-l urmăriți cu atenție pe acest junior. Este foarte talentat Vlad Răeleanu și știu că mai mulți scauți au pus ochii pe acest tânăr jucător. Acum în imagine Vlad Răeleanu însă se gândește prea mult și Salifu i-a furat mingea de sub nas.
Кишка. Фаултează Валентин Кишка și balonul ajunge la Codru. Jucătorii echipei Codru își cere scuze Valentin Kișca de la Maxim Kalinkov. Un gol în actuala ediție de campionat pentru Maxim Kalinkov, dacă mi-amintesc eu bine, în poarta echipei Șerif Tiraspol în toamna acestui an. Meciul continuă. Gazdele în posesia balonului. Prin Alaribe, acesta îi pasează pe dreapta lui Dusan Babic, atacat de Prinț Ebenezer. Dusan Babic ridică o boltă și este doar out de poartă. Codru Lozova a avut o zi în plus de odihnă pentru acest meci. Zimbru și-a jucat ultima partidă pe 8 mai, atunci când a pierdut de la Șerif. În același timp, Codru a jucat pe 7 mai contra formației Petrocup. Iată-l pe Patraș, întorcându-i balonul lui Zavalișca. Din nou Zavalișca îi pasează lui Patraș. Vlad Zavalișca centrează Zavalișca și până la urmă va fi corner la poarta lui Mostovei. Dusan Babic a fost jucătorul care a atins ultimul balonul. Altfel, atacantul Prinț Ebenezer ar fi reluat în poartă. Este corner și Artur Patraș se îndreaptă spre colțul terenului, nu se grăbește. Timpul se scurge în favoarea formației chișinăuiene. Artur Patraș și-a făcut datoria în acest meci, a marcat și a dat o pasă de gol. Un meci de vis pentru mijlocașul echipei Zimbru Chișinău. Dar să urmărim din nou. Patraș centrează, Patraș de pe partea stângă și Ciopa a încercat o reluare spre poartă, însă arbitrul oprește jocul, a fost probabil hands la Ciopa. A reluat spre poartă și cu capul, și cu mâna, și cu tot ce a putut. Dar arbitrul este atent, foarte experimentat este arbitrul meciului de astăzi, Dumitru Muntean. Arbitru cu multe meciuri la nivel european. Greșesc jucătorii de la Codru această pasă și va fi repunere de la margine. Dani repune rapid până la vremea. Din nou Dani întoarce lui Zavalișca, iată-l și pe Ștefan Burghiu. Ciopa îi șoptește lui Burghiu să nu grăpească pasa. E foarte bine să mai asculți ce vorbesc între ei jucătorii ambelor echipe. Iată-l pe Cristi Dani, pasându-l lui Zavalișca. Din nou Dani, atacat din spate de Sandu. Zavalișca luptă cu Oluca și Peter Oluca, 20 de ani. Fundaș nigerian a ieșit învingător din acest duel. Sandu repune de la margine. Balonul ajunge din nou la jucătorii de la Codru, care s-au încurcat între ei. Și atât pe Oluca, acordând un nou out. Nemulțumit capitanul Ion Sandu de prestația colegilor săi. A înjurat puțin, dar nimeni nu a auzit acest lucru. Burghiu pasează mai departe lui Ciopa. Greu de crezut cum pot jucătorii de la Codru să treacă de acești doi fundași, betonul din apărarea echipei Zimbru. Poate acum Ihecuna încearcă să treacă pe lângă Zavalișca, blochează centrarea Zavalișca și va fi corner la poarta lui Silviu Șmalenea. Maximilian Ugo Ciucu Ihecuna, 19 ani,
Niciun gol deocamdată în actuala ediție de campionat. Va executa această lovitură de la colțul terenului, centrează Ihecuna, total aiurea și Burghiu este primul la balon. Iată-l și pe Patraș, ce pasă bună în direcția lui Stefu. Stefu sau Babici, sârbul stă mai bine pe picioare și câștigă acest duel. Konohov n-are voie să greșească și nu a greșit, a degajat. Balonul rămâne la echipa chișinăuiană. Chișca nu se complică și întoarce mingea până la Silviu Șmalenea. Ciopa îl vede foarte bine pe Vremea. Un doi cu Patraș. Iată-l și pe Prinț pasându-i lui Vremea. Răileanu, atacat din spate de Manole, însă Vremea este atent. Ciopa, pasă bună până la capitanul Burghiu. Burghiu, Stefu, atacat regulamentar și cei de la Codru vor organiza un atac rapid. Prin același Ihecuna, șut bun al lui Ihecuna. De la 25 de metri, însă nicio problemă pentru Silviu Șmalenea. Scorul rămâne a fi 2-0 în favoarea echipei Zimbru Chișinău. Vă reamintesc că Ștefan Burghiu și Artur Patraș au marcat cele două goluri. Burghiu îl vede pe Cristi Dani. Întoarce Dani mingea lui Burghiu. Nu se grăbește capitanul Zimbrului. Îl vede pe Prinț. Bun stop al lui Prinț, însă și sârbul Babici a fost atent și a fost faultat până la urmă Babici de Prinț Okezie Ebenezer. Prinț Okezie Ebenezer, 20 de ani, 2 goluri în actuala ediție de campionat. Iată-l și pe celălalt capitan, Ion Sandu. O pasă până la Fondicu, însă greșește tânărul mijlocaș camerunez. Balonul ajunge din nou la jucătorii echipei Zimbru și vedem același traseu. Ciopa pasează lui Burghiu. Burghiu a avut un 1-2 cu Vremea. Iată-l și pe Dani, lansându-l pe Zavalișca. Greșește Zavalișca și Ion Sandu a fost atent. Oluca degajează puternic. Oluca în direcția lui Marius Manole. Câștigă Ștefan Burghiu duelul aerian. A fost un fault neintenționat al lui Burghiu în momentul în care a pus piciorul pe pământ, l-a călcat neintenționat, repet, pe Marius Manole, masivul atacant al echipei Codru Lozova. Își cere scuze Ștefan Burghiu, dar un fault neintenționat rămâne a fi un fault. Și haideți să urmărim această fază fixă. Ion Sandu ridică balonul în direcția lui Maxim Kalenkov. Babici ajunge mingea până la Fondicu, însă greșește acesta. Artur Patraș pasează lui Prinț Ebenezer. Prinț, ce bine a suflat Babici balonul jucătorului nigerian, dar mingea rămâne în continuare la formația Zimbru Chișinău, care conduce cu 2-0. Ne apropiem cu pași rapizi de finalul primei reprize. Aproximativ 5 minute mai avem parte din această repriză și iată-l pe Burghiu, atacat din spate de Manole. Arbitrul Muntean era gata să fluire, însă balonul a rămas în posesia jucătorilor de la Zimbru și noile reguli de la UEFA spun că arbitrul să lase jocul să continue și a lăsat. Dacă Burghiu pierdea mingea la faza anterioară, sunt sigur că arbitrul din Bender oprea jocul. Așa sau altfel, Răileanu pasează lui Patraș, iată-l și pe Dani,
atacat de Sandu, Dani continuă, Dani pe partea dreaptă, centrează Dani până la Stefu și șutul lui Răileanu este blocat, fază frumoasă construită de jucătorii chișinăuieni pe partea dreaptă, s-a încheiat cu șutul lui Vlad Răileanu. 18 ani, niciun gol în actuala ediție de campionat. Continuă însă ofensiva echipei Zimbru Chișinău prin Sebenezer, un șut centrare de pe partea stângă și va fi doar out de poartă. Igor Mostovei a încasat două goluri la meciul de astăzi, însă a avut câteva intervenții salvatoare. Nu îi se poate incrimina nimic acestui portar. Degajează puternic în teren, acolo unde câștigă duelul aerian Ciopa, însă a încălcat regulamentul, consideră arbitrul. Probabil l-a împins în spate pe adversar și va fi o nouă fază fixă. Babici îl vede bine pe Fondicu, acesta întoarce până la Ion Sandu. Din nou Dusan Babici, posesia balonului. Kalinkov centrează, Kalinkov însă nu poate fi bătut Răileanu. Salifu a fost și el în posesia balonului, a pasat pe dreapta lui Babici, centrează Babici și iată-l pe Alaribe. Preluare prea largă a atacantului nigerian și fundașii au degajat. Continuă atacul echipei Codru Lozova cu Ion Sandu în prim plan. Oluca contra lui Dani, iată-l și pe Fondicu, pasându-i lui Salifu. Sandu centrează, Sandu în direcția lui Marius Manole, însă Ciopa se descurcă în fața masivului atacant al echipei Codru. Iată-l și pe Ihecuna, o încercare de șut de la mare distanță a lui Ihecuna, însă balonul s-a oprit printre jucători. Greșește Babici și este nemulțumit că coechiperul n-a ieșit la această pasă. Să vedem dacă va reuși Zimbru să urce pe contraatac. Nu, este fault. Iar cel care a faultat Abubakar Salifu, un mijlocaș ganez de 23 de ani, este nemulțumit de decizia luată de arbitrul Dumitru Muntean. Burghiu întoarce mingea până la Ciopa. Iată-l și pe Artur Patraș. Vremea. Din nou Artur Patraș. Vede bine pe prins Ebenezer. Din nou Burghiu. Vlad Răileanu. Un doi cu Cristi Dani, însă greșește Răileanu și Ion Sandu degajează. Burghiu câștigă acest duel aerian. Din nou vremea. Și este final de repriză, stimați telespectatori. Zimbru conduce la pauză cu 2-0 datorită golurilor marcate de Ștefan Burghiu și Artur Patraș. Peste câteva clipe veți avea posibilitatea să vedeți statistica primei reprize. Cifre sunt sigur sunt foarte bune pentru echipa Zimbru. Zimbru a dominat prima repriză. Silviu Șmalenea nu a avut mari probleme. De partea cealaltă însă ne amintim de câteva intervenții a lui Igor Mostovei și vă invit să vedeți cele mai importante momente ale primei reprize. Vă invit peste aproximativ 15 minute să urmărim împreună Mitanul Secund. We'll be right back.
auzit de noul hit? Descoperă oferta hit de la Orange cu telefoane la cel mai bun preț din țară. Ia-ți acum Oppo A31 cu ecran imens Water Drop care îți protejează ochii și spațiu de stocare generos. Acum cu super reducere. Disponibil și în rate la doar 110 lei lunar. Orange. We compete for our team. We run, we sweat, we fight and win. Together, we live team sport. Our story begins in 1989, between the rivers Jagst and Kocher. The idea, to equip all clubs in the region fast and reliable. Then in a garage, now in the Jaco Team Center. We equip clubs with a great love to detail. Team lines and jerseys in numerous colors, all styles and various sizes, always with the best function, convincing over 100,000 teams. We are reliable. 95% of our collection is immediately available. Over 6 million articles are always in stock. In modern mobile rack systems, on 15,000 pallet racks, in 500,000 cartons. We are fast. More than 90% of all orders are shipped within 24 hours. 18 robots deliver the auto store goods directly to man. We are close to our customers. Every partner receives individual and personal support. Direct communication. Short distances. Flexible solutions. More than 4,000 trade partners in over 50 countries can rely on that. We are a family business. 230 employees live the Jaco idea. Work together, find solutions, act practical, always with the same objective, to equip clubs up to the major leagues, fast and reliable. We are team. Auzit de noul hit? Descoperă oferta hit de la Orange cu telefoane la cel mai bun preț din țară. Alege Samsung Galaxy A51 cu ecran incredibil Super AMOLED și 4 camere pentru fotografii memorabile. Cel mai bine vândut smartphone al momentului. Acum cu super reducere. Disponibil și în rate la doar 180 lei lunar. Orange. Tradițiile se nasc în zori, când picăturile de rouă păstrează prospețimea aerului din podgorii, unde omul a învățat să îmblânzească natura pentru a se bucura de darurile ei. Fiecare zi e o provocare, o așteptare, o experiență care ne dezvoltă abilitățile și ne face mai buni. Să fim oameni printre oameni, să dăm dovadă de profesionalism. Suntem mândri de a păstra tradiția, istoria, arta și maestria vinificatorilor colectate în fiecare picătură din bocal. E despre oameni. E despre Cricova.
așa gărit. Dragi prieteni, peste câteva clipe va începe repriza a doua meciului dintre Codru Lozova, Zimbru, Chișinău. Scorul la pauză este de 2-0. Iată-i pe jucătorii Zimbrului, făcându-și apariția în teren, au dispoziție foarte bună. Ștefan Burghiu a deschis scorul în minutul 23, iar în minutul 26 Artur Patraș a dublat scorul. Este 2-0 în acest moment. În celălalt meci jucat la Suruceni, Sfântul Gheorghe o conduce pe Dinamo Auto cu 1-0. Victor Stân a marcat în minutul 44 din penalti. Ne așteptăm la un Mitan Secund destul de interesant, sunt sigur că Alexei Savinov nu va lăsa cele trei puncte să-i scape așa ușor printre degete. Încă în prima repriză jucătorii de la Codru au încercat să pună presiune pe poarta echipei apărate de tânărul Silviu Șmalenea, însă puțin le-a lipsit să nimerească pe cadrul porții. Iată și pe jucătorii echipei Codru și-au făcut apariția în teren. Din câte am văzut mai devreme, Alexei Savinov pregătește două schimbări de jucători. Vor apărea în teren tânărul atacant Oleg Crețul, două goluri în actuala ediție de campionat, și fundașul ucrainean Bogdan Mițic. Dar să nu anticipăm evenimentele, să urmărim al patrulea oficial, Victor Bugenco din Chișinău. Este responsabil cu schimbările. Iată-i pe cei doi, Mițic și Crețul, fiind gata să intre în teren. Să vedem pe cine i-a schimbat. Alexei Savinov, suntem în așteptare. Repriza a doua este gata să înceapă. Foarte frumos a fost golul marcat de Artur Patraș în minutul 26, un șut frumos expediat de la 20 de metri. Marius Manole a fost schimbat cu Oleg Crețul. Marius Manole, 3 goluri în actuala ediție de campionat, n-a reușit să marcheze și astăzi. Și Hamed Fondicu, camerunezul, este și el scos din teren. În locul lui va juca Bogdan Mițic. Un gol în actuala stagiune, 23 de ani. Și atât a început Mitanul Secund. Ne așteaptă 45 de minute pline de spectacol, schimbare în care o echipă va încerca să întoarcă rezultatul. Au părăsit terenul numărul 6, Hamed Fondico, și Marius Manole, numărul 9. În continuare vor evolua numărul 8, Bogdan Mițic, și numărul 11, Oleg Crețul. Poate cineva dintre voi a cunoscut și vocea ofițerului de presă a echipei Codru Lozova, Mihai Burciu, care a anunțat schimbările. Iată și o primă fază la poarta lui Silviu Șmalenea, a avut o intervenție frumoasă. Continuă atacul echipei Codru cu Dușan Babici, a încercat să treacă printre doi jucători, însă nu i-a reușit. Vremea degajează în direcția lui Stefu Răileanu. Pasează pe dreapta lui Zavalișca. Acesta parcă nici nu are 18 ani. Se descurcă foarte bine în fața lui Kalinkov. Calcă însă pe minge și a fost la un pas să piardă balonul. Să vedem care este decizia arbitrului. Este out în favoarea echipei Zimbru. Același Vlad Zavalișca va repune de la margine. Greșește Zavalișca și la rândul său greșesc jucătorii de la Codru. Chișca
Pasează bine lui Vremea, revine balonul la Chișca din nou, Alexandru Vremea în poziția mingii, lansează bine Vremea pe Stefu, dar Sandu a fost atent la faza precedentă, greșește Konokov, îl faultează pe Stefu și este penalti, car și cartonaș galben pentru Konokov. Minutul 47, Zimbru aproape de a înscrie cel de-al treilea gol. Ce greșeală a făcut Andrei Konokov, 21 de ani, l-a faultat, mai întâi a greșit pasa, a încercat să întoarcă balonul portarului Igor Mostovei, după care în tentativa de a-și repara greșeala, l-a faultat pe Stefu și este penalti. Patraș contra lui Mostovei. Să vedem cine va ieși învingător din acest duel. Patraș șut și este gol Zimbru din minutul 48. Zimbru conduce cu 3-0. Patraș reușește dubla și ajunge la 8 goluri marcate în actuala ediție de campionat. Golul 3 al formatului Zimbru-Chișinău a fost marcat de Artur Patraș, numărul 10. Codru nu are nicio șansă în acest meci. Zimbru este peste adversar. Să recunoaștem meritul antrenorului Vlad Goian, care a reușit să închege un adevărat colectiv din acești băieți tineri și câțiva jucători experimentați. Iată-i pe Zimbru foarte aproape de o nouă victorie, după ce în etapele trecute Zimbru a reușit să surclaseze Speranța Nisporeni cu 6-0 și să învingă cu un scor categoric FC Florești cu 3-0. Iată-i pe zimbriști aproape de un nou succes în divizia națională. Ciopa nu se complică, degajează în direcția lui Stefu. Patraș greșește preluarea. Patraș, Babici pasează lui Salifu. Iată-l și pe Ihecuna încercând să lanseze pe Oluca. Mâțic pasând în spate lui Konokov, antieroul de la faza cu penaltiul. Sandu n-are voie să greșească, îi pasează lui Abubakar Salifu. Iată-l și pe Bogdan Mâțic. Babici în duel cu prins Ebenezer. Sârbul are ce reproșa fotbalistului nigerian, consideră că a fost faultat. Arbitrul încearcă să calmeze spiritele. Nu este fault, este repunere de la margine. Dusan Babici pasează foarte bine lui Salifu. Din nou Dusan Babici pierde în fața lui Răileanu. Iată-l și pe Stefu. Foarte bine a pus corpul în fața lui Salifu și acesta nu a avut ce face. Iată-l și pe Dusan Babici. Avertizat, 2-0 este scorul la cartonașe galbene în favoarea echipei Codru Lozova. Primul avertizat a fost Andrei Konokov. Iată, i-a venit și rândul lui Dusan Babici să vadă galben în fața ochilor. Meciul însă continuă, scorul este de 3-0 în favoarea echipei Zimbru. Artur Patraș a înscris de două ori, iar primul gol a fost marcat de Ștefan Burghiu. Vremea pasează în spate lui Burghiu, acesta întoarce balonul lui Șmalenea, pasează bine între ei jucătorii de la Zimbru, însă greșește Ciopa, până la urmă Ikehuna. Chișca nu se complică și degajează în afara terenului, va fi out în favoarea echipei Codru Lozova. Am intrat în minutul 52,
scorul este de 3-0 în favoarea Zimbrului și Codru obligată să atace. Are destul timp la dispoziție, dar se află în criză de idei jucătorii antrenați de Alexei Savinov. Dușan Babici ridică un balon în careu. Luptă mare se dă pentru minge și ce șut a reușit Sandu, însă Șmalenea este la post. Chișca întoarce până la Vremea, din nou Chișca, Ebenezer, Vremea, pasă bună până la Patraș Stefu. Va fi out în favoarea echipei Zimbru. Ultimul care a atins mingea a fost Konokov, însă repunerea de la margine a lui Vasile Stefu este una greșită. Arbitrul oferă mingea jucătorilor de la Codru. Mâțic, atacat de Patraș. Ihecuna pasează lui Kalinkov. Centrează Kalinkov și Burghiu se opune. Iată-l pe Ihecuna. A cerut lovitură liberă atacantul nigerian, însă arbitrul lasă jocul să continue. Patraș întoarce până la Burghiu și Burghiu scoate mingea din teren. Burghiu are nevoie de îngrijiri medicale. Medicii echipei Zimbru îl așteaptă pe Burghiu să-i acorde asistență medicală, iar jocul poate continua. Codru acum în posesia balonului, dar într-un adevărat spirit de fair play. Formația din Lozova întoarce mingea jucătorilor de la Zimbru Chișinău. Alaribe îl atacă pe Silviu Șmalenea și acesta este nevoit să ia balonul în brațe. Degajează puternic Șmalenea, însă Mițic câștigă duelul aerian și este faultat de Stefu. Va fi lovitură liberă în favoarea echipei Codru Lozova. Mițic pasează lui Konokov. Acesta mai departe capitanului Ion Sandu și începe o nouă acțiune ofensivă a formației din Lozova. Iată-l pe Kalinkov în duel cu Zavalișca și nu reușește să obțină nimic. Maxim Kalinkov, un jucător tânăr de doar 21 de ani. Zavalișca în direcția lui Stefu și mingea trece la jucătorii de la Codru. Ihecuna, iată-l și pe Mâțic ridicând un balon în direcția lui Oleg Crețu, însă Ciopa este atent. A fost atac neregulamentar asupra lui Ciopa din partea lui Oleg Crețu și semnalizarea asistentului a fost văzută și de arbitrul Dumitru Muntean. Este lovitură liberă în favoarea echipei Zimbru Chișinău. Șmalenea degajează, Șmalenea și iarăși se dă mare luptă între Mâțic și Stefu. Va fi out în favoarea echipei Zimbru Chișinău. Chișca până la Vremea, reprimește Chișca. Acum Patraș întoarce până la Răeleanu. Ciopa, nu se complică Ciopa, întoarce mingea lui Șmalenea. Acesta este atacat de Alaribe și trebuie să degajeze într-o zonă în care se afla Ion Sandu. Sandu atacat din spate de Stefu, este nevoit să întoarcă mingea până la Igor Mostovei. Konokov, din nou capitanul Ion Sandu, iată-l și pe Oluca. Pasă bună până la Maxim Kalinkov,
contra lui. Zavalișca trece Kalinkov de Zavalișca, însă nu reușește să țină balonul în teren și va fi out de poartă. Nu se grăbește Silviu Șmalenea să repună balonul în joc. Și iată un nou duel între Konohov și Stefu. Arbitrul ridică fanionul de la margine indicând offside. Silviu Șmalenea a încercat să repună repede, însă arbitrul cere reluarea jocului. Silviu Șmalenea are doar 18 ani, acest goalkeeper, și a fost accidentat în ediția trecută de campionat, atunci când Kovalev a fost titular. Între timp, continuă meciul și prinț Ebenezer greșește pasa. Unul dintre jucătorii de la Zimbru era gata să scape singur cu portarul Igor Mostovei. Capitanul Ion Sandu îi pasează lui Uluca, iar Zimbru pregătește o schimbare. Petru Neagu, dacă nu greșesc, este gata să intre în teren. Ion Sandu schimbă partea, Dușan Babici, nu? Kișca este primul la balon, pasează bine lui Vremea. Din nou Valentin Kișca până la Vremea. Dușan Babici nemulțumit de coechiperii săi, că îi lasă așa de ușor pe jucătorii Zimbrului să paseze. Iată-l pe Oleg Crețul, nu reușește să țină de minge. Ebenezer până la Reileanu și Dani greșește. Șansă pentru Codru Lozova, un șut bun de la aproximativ 25 de metri, însă balonul trece pe lângă poartă. Într-adevăr, Ștefan Burghiu nu poate continua jocul și este schimbat. Capitan din acest minut va fi Artur Patraș, iar noi am intrat în minutul 60 al meciului. În locul lui Burghiu, în teren a intrat Petru Neagu, 21 de ani, 3 goluri marcate în actuala ediție de campionat. Petru Neagu urcă în atac, este un mijlocaș ofensiv, iar în locul lui Burghiu, în centru apărării, va juca din acest minut 60 Vladislav Zavalișca, tânărul fundaș, care va face pereche în apărare lui Alexei Ciopa. Iată-l pe Zavalișca la o prima atingere. Vremea încearcă să păstreze mingea, prins Ebenezer, nu reușește să țină balonul în teren, și iată-l pe Dușan Babici, pasându-i lui Alaribe. Greșește Alaribe și iată-l pe Vlad Răileanu. Zavalișca, din nou Răileanu. Zimbru începe o nouă acțiune ofensivă. Patraș îl vede foarte bine pe Petru Neagu, însă Mâțic este atent și interceptează acest balon. Din nou Mâțic în direcția lui Alaribe și iată-l pe Ciopa oferind out. Dușan Babici rea de la margine în direcția lui Alaribe, acesta însă pierde duelul direct și pentru câteva secunde balonul a fost la jucătorii echipei Zimbru. Din nou Codru în posesia mingii prin Ihecuna. Oluca
Sally Fu greșește, Sally Fu, și capitanul Patraș încearcă să-l lanseze pe Stefu, însă nu și-a calculat pașii Vasile Stefu și va fi repunere de la margine pentru Codru Lozova. Sally Fu pasează lui Mâțic, iată-l pe Crețu. Babici urcă, Babici centrează, Babici, însă balonul trece peste careu, peste poartă, și atât o nouă schimbare de jucători, de data aceasta la Codru Lozova. Nu lasă arbitrul Dumitru Muntean să fie efectuată această schimbare, lasă jocul să continue. Patraș, 1-2 cu Neagu, continuă Neagu, a trecut foarte bine de Konohov. Din nou Patraș, însă este atent Sally Fu, greșește Sally Fu. Dani întoarce mingea lui Neagu, șuta lui Neagu blocat de Sally Fu. Continuă faza ofensivă. Greșesc jucătorii de la Zimbru și până la urmă arbitrul lasă să fie efectuată schimbare de jucători. Este scos din teren Andrei Konohov, cel care a greșit în minutul 48, faultându-l în careu pe Vasile Stefu. Iar în locul lui intră Artem Pistriakov, un atacant rus, 21 de ani, un gol în actuala stagiune. Să vedem dacă va reuși să schimbe ceva Artem Pistriakov în economia acestui joc. Iată o acțiune ofensivă a echipei Codru Lozova, centrare bună de pe partea stânga lui Alaribe, însă Șmalenea este atent la această fază. Neagu atacat de Sally Fu și de Mâțic, până la urmă obține un corner. Neagu este un tip de jucător care se deosebește de alții fotbaliști prin încercările sale de a dribla atacanții, de a pune presiune la poarta adversarilor, și este un jucător cu calități bune, deocamdată nevalorificate. A jucat și la Naționala de Tineret a Moldovei. Să urmărim însă acest corner. Artur Patraș este gata să execute. Centrează Patraș și degajează Ion Sandu, însă arbitru consideră că mingea a ieșit din teren în momentul centrării și va fi out de poartă. Din nou Mostovei pasează capitanului Ion Sandu. Acesta încearcă să-l angajeze pe unul dintre coechiperi și va fi doar lovitură liberă. Nu, este out. Luptă mare se dă pentru această minge. Sally Fu a fost aproape să greșească din fața lui Stefu. Oluca greșește, însă este faultat și va fi lovitură liberă în favoarea echipei Codru Lozova. Încet, încet am ajuns la mijlocul reprizei secunde și este momentul să vă amintesc că scorul în acest moment este de 3-0 în favoarea echipei Zimbru Chișinău. Ștefan Burghiu a deschis scorul în minutul 23, iar Artur Patraș a marcat în minutele 26 și 48. În cel de-al doilea caz din penalti, Crețu greșește preluarea. Din nou Crețul intră din nou în posesia balonului, a pasat lui Ihecuna, acesta mai departe lui Oluca, din nou Ihecuna. A ieșit la joc și Alaribe. Iar pe partea stângă îl vedem și pe
atacantul Ogbodo, cel care a intrat pe parcursul reprizii secunde, atacant nigerian de doar 19 ani, va încerca să pună presiune la poarta lui Silviu Șmalene. Să urmărim această fază fixă. Ogbona a fost în posesia balonului și până la urmă va fi out în favoarea echipei Codru. Tot mai des se apropie jucătorii antrenați de Alexei Savinov de poarta lui Silviu Șmalenea. N-au ce pierde jucătorii de la Codru, sunt conduși cu 3-0. Dușan Babic, responsabil de repunerea de la margine, o face foarte bine, însă deocamdată niciunul dintre coechiperi nu reușește să se folosească de aceste repuneri. Iată și o încercare de șut a capitanului Ion Sandu, însă Șmalenea este atent. Pasă în direcția lui Petru Neagu, însă până la Ben Johnson mai are de lucrat. Pestreacov pasează lui Crețul, însă nu și-a calculat bine pașii Oleg Crețul, un tânăr jucător de doar 20 de ani, 2 goluri în actuala ediție de campionat. Răeleanu greșește, pierde balonul în fața lui Ihecuna, iar balonul ajunge până la urmă la bravul portar Silviu Șmalenea. Doar 18 ani are acest portar, 18 ani și ce bine joacă, să nu-l deochezi cumva. Continuă însă meciul și atât pe Dușan Babic contra lui Prinț Ebenezer. Babic continuă, însă Neagu fură acest balon. Bună pasa lui Neagu până la Stefu. Și atât pe Patraș, pasându-i aceluiași Neagu. Neagu în duel cu Babic, pune bine corpul Babic și să vedem care va fi decizia arbitrului. Cartonaș galben pentru Babic. Și dacă nu greșesc, este într-adevăr al doilea galben. Dușan Babic este eliminat din teren pentru acest atac dur asupra lui Petru Neagu. Din minutul 70, Codru Lozova rămâne în 10 oameni și șansele de a salva această partidă se reduc văzând cu ochii atac urât al lui Dușan Babic asupra lui Petru Neagu. Să sperăm că tânărul jucător de la Zimbru va reuși să continue acest joc. Dușan Babic nemulțumit, nu atât de decizia arbitrului, cât de evoluția echipei sale în acest meci. De deseori Dușan Babic a avut ce le reproșa cu echiperilor săi. Este un adevărat luptător, acest mijlocaș din Serbia. Cel puțin un meci va sta în afara terenului. Și atât centrare și este transversală. Foarte aproape a fost Zimbru de golul cu numărul 4 din acest meci. Ce bine a centrat Patraș, iar Alexei Ciopa a trimis balonul în transversală, o nouă ocazie a echipei Zimbru Chișinău. Din păcate, Petru Neagu nu poate continua jocul și Vlad Goian este nevoit să facă câteva schimbări. Ciopa până la Ebenezer, din nou Ebenezer, întoarce până la Ciopa, degajează Ciopa în direcția lui Dani, câștigă Dani acest duel aerian, însă capitanul Ion Sandu este acum în posesia balonului. Lansează Sandu pe Oleg Crețu, centrează Crețul și reia spre poartă Ogbodo, însă va fi out de poartă. Moment în care Zimbru face două schimbări, este scos din teren Petru Neagu, accidentat,
În locul lui a intrat Saleh Yahya, un nigerian de 21 de ani, 4 goluri în actuala ediție de campionat, și Vlad Răileanu este scos din teren de Vlad Goian. În locul lui a intrat Alexandru Graur, un tânăr jucător de 20 de ani. Petru Neagu, ajutat de medicul echipei, se îndreaptă cu pași lenți spre vestiar. Îi dorim însănătoșire cât mai grabnică talentatului jucător de la Zimbru. Fault urât al lui Dusan Babic și Petru Neagu va fi nevoit să stea departe de terenul de fotbal pentru o perioadă de timp. Iar meciul continuă cu Pistriakov în prim plan, pasează lui Salifu, acesta întoarce până la capitanul Sandu, iată-l și pe Oluca. Pasă bună spre Ogbodo, atacat Ogbodo de Kishka, din nou Oluca întoarce mingea până la Sandu. Sandu în direcția lui Oleg Crețu. Nu reușește să țină mingea Oleg Crețu și Zimbrii sunt în posesia balonului prin Ebenezer, vremea. Iată-l și pe Yahya, greșește preluarea, Seydou Yahya, Saleh Yahya, mă scuzați, Mâțic, greșește Mâțic și Zimbru a fost pentru câteva clipe în posesia mingii, Stefu, faultat Stefu și mingea ajunge la Zimbru Chișinău. Artur Pătraș nu are de ce să se grăbească. În celălalt meci care se joacă în aceste momente, Sfântul Gheorghe o conduce pe Dinamo Auto cu 2-1. Vă spuneam că Stân a deschis scorul în minutul 44 din penalti. În minutul 61, Nicolae Solodovnikov a dublat avantajul formației din Suruceni. Iar în minutul 66 a înscris Mihalov, stabilind scorul de 2-1, care este acum la meciul Sfântul Gheorghe Dinamo Auto. Începând cu ora 6, Șerif Tiraspol va întâlni acasă formația Milsami Orhei, într-un meci în care Șerif are ocazia să devină campioană a Moldovei pentru a 19-a oară în istorie. În cazul în care Milsami va pierde acest meci de la Tiraspol, Petrocub va termina campionatul pe locul 2, o premieră pentru formația din Hâncești. Până acum Petrocub s-a clasat de câteva ori pe locul 3. Milsami, Șerif Milsami, sunt cunoscute deja componențele celor două echipe, care pot fi văzute accesând site-ul Federației Moldovenești de Fotbal. Vadim Bolohan de la Milsami nu se regăsește printre jucători și atât mai vedem un cartonaș galben arătat de arbitrul Dumitru Muntean lui Valentin Kishka. Iar pentru Valentin Kishka asta înseamnă că în meciul următor el va fi suspendat pentru cumul de cartonașe galbene. Este momentul bun să văd cu cine va juca Zimbru meciul următor. Pe 15 mai în deplasare cu Milsami, Valentin Kishka nu va putea să-și ajute echipa. Dacă tot am început să vorbim despre campionat, să știți că Codru are 4 meciuri acasă. Pe 15 mai Codru joacă cu Dacia Buiucani, pe 18 mai joacă tot aici la Lozova cu Milsami Orhei, pe 22 mai joacă în deplasare, dar la Lozova, cu Speranța Nisporeni. Speranța Nisporeni găzduiește meciurile la stadionul Nicolae Simatoc din Lozova. Să urmărim această fază cu Oleg Crețu, ține prea mult mingea tânărul atacant și a fost la un pas să treacă de doi jucători de la Zimbru, până la urmă a pierdut mingea. Yahya întoarce până la Ebenezer,
Ciopa, pasează mai departe lui Zavalișca. După Speranța, Codru Lozova va juca pe 26 mai la Lozova cu Dinamo Auto în ultimul meci din această ediție. Ediție cu numărul 30, o ediție jubileară a diviziei naționale. Zimbru Chișinău este unica echipă de fotbal din Republica Moldova care a jucat în toate edițiile diviziei naționale, începând cu anul 1992. Zimbru Chișinău a reușit să devină campioana Moldovei de mai multe ori. Nimic interesant pe teren. Jucătorii de la Zimbru încearcă să păstreze balonul și atenție la această fază. Stefu scapă singur spre poartă, îi pasează lui Iahaia și Mâțic se opune la acest șut. Ocazie uriașă a echipei Zimbru de a marca golul cu numărul 4. Zimbru Chișinău a câștigat de 8 ori campionatul național. Ultima dată în anul 2000, a devenit de 6 ori deținătoare a Cupei Moldovei, iar în anul 2014 a câștigat Supercupa Moldovei. Pentru Zimbru Chișinău, meciul de astăzi cu Codru Lozova este partida cu numărul 875 și mai mult ca probabil formația antrenată de Vlad Goian va obține a 476-a victorie. Zimbru a marcat în acest meci 3 goluri și în total echipa din Chișinău are 1539 de goluri marcate. Acestea sunt cifrele, statistica care nu minte, însă pe primul loc în clasamentul all-time se află Șerif Tiraspol, care astăzi are șansa să ajungă pentru a 19-a oară campioana Moldovei. Chișca centrează de pe partea dreaptă și Iahaia din nou a fost la un pas de a înscrie golul cu numărul 4. Iată-l pe Pestreacov, luându-și o acțiune pe cont propriu. Pestreacov atacat de Graur, arbitrul lasă jocul să continuă. Pestreacov, șut blocat de Ciopa. Se resimte Alexandru Graur după acel duel tare cu Artem Pestreacov. Codru rămâne în posesia balonului. De la margine, Oleg Crețul va repune mingea până la Salifu. Acum Ion Sandu încearcă un șut de la mare distanță, de la aproximativ 40 de metri. Ion Sandu. Și este momentul bun să vă spun că peste 4 zile Zimbru Chișinău va sărbători 74 de ani de la fondare. Zimbru Chișinău a fost fondată pe 16 mai 1947. Anterior formația s-a numit Dinamo, Burevestnic, Moldova, Avântul și Nistru, iar denumirea de Zimbru o poartă începând cu anul 1991. De 8 ori a devenit campioană națională, v-am mai spus despre asta. Cea mai categorică victorie în campionatul național a fost un meci jucat la Speia și câștigat de Zimbri cu 15-1 contra echipei Ciuhur Ocnița. Meciul a fost jucat în anul 1997 și am avut norocul să-l văd pe viu. Atunci mi-amintesc că Iurie Mitirev a marcat vreo 9 goluri, dacă mi-amintesc eu bine. Totuși au trecut ceva ani. 24 de ani în urmă s-a jucat acel meci. Mi-amintesc bine cum Sergiu Botnăraș, actualul antrenor deportari la Naționala de Tineret, a marcat în acel meci un gol, el fiind portar de meserie, însă
La acel meci a jucat pe poziție de mijlocaș. L-am văzut pe Oleg Crețul în încercarea de a înscrie de la mare distanță. Și încă doi jucători de la Zimbru sunt gata să intre pe acest final de meci. Au rămas puține minute până la finalul reprizei. Mostovei degajează acum de la mare distanță. Și atât pe Alaribe, surprins în poziție de offside. Iată și schimbările. Artur Patraș, unul dintre artizanii victoriei din meciul de azi. Chiar dacă mai sunt încă câteva minute de jucat, nu cred că Zimbru va pierde cele trei puncte puse în joc. În locul lui Patraș intră Iulian Bejan. Este retras din teren și Vasile Stefu. A făcut un meci bun. Vasile Stefu a scos și un penalti transformat de Patraș. Și în locul lui Stefu intră tânărul Daniel Muntean. Are doar 17 ani acest jucător, Daniel Muntean. Suntem în minutul 83, doar 7 minute au rămas până la finalul partidei. Mâțic lansează pe Oleg Crețu, însă Ciopa, iată-l pe Alexei Ciopa, a ajuns pe acest final de meci capitanul echipei Zimbru Chișinău. Iahaia l-a faultat pe Mâțic și arbitrul a oprit jocul. Mâțic întoarce mingea până la Sandu. Sandu pasează lui Silviu Șmalenea, nemulțumit Sandu de această pasă. A încercat să trimită balonul spre unul dintre coechiperi, dar nu i-a reușit acest lucru. Încet, încet ne apropiem de finalul acestui meci. În concluzie, Zimbru a meritat această victorie. Într-adevăr, în fotbal se întâmplă multe lucruri. Au marcat echipe și 3, și 4, și 5 goluri în decurs de câteva minute, însă nu cred că va fi cazul la meciul de azi. Zimbru ține sub control acest joc și mai degrabă consider că Zimbru poate să înscrie al patrulea gol decât Codru să reducă din handicap, dar în fotbal contează mai puțin părerea comentatorului, mai mult contează ceea ce se întâmplă în teren. Foarte bine pasează între ei tinerii jucători de la Zimbru. Nu mai sunt în teren experimentații Ștefan Burghiu și Artur Patraș, doar Alexandru Vremea se află undeva pe la mijlocul terenului, încercând să dirigeze cu acțiunile tinerilor săi coechiperi. V-am spus cu cine va juca ultimele meciuri Codru Lozova, dar să urmărim acest atac cu golul superb al lui Daniel Muntean. Ce gol a dat Daniel Muntean! În acest minut 84, 17 ani are tânărul jucător al echipei Zimbru, care a intrat în teren câteva minute mai devreme și a trimis balonul în transversală. Și este minutul 85, 4-0 se face în minutul 85, Daniel Muntean la primul gol în actuala stagiune și probabil este și primul gol pentru formația Zimbru la 17 ani. E sărbătoare mare în familia lui Muntean să dai gol. Sper să aibă un viitor frumos Daniel Muntean, iar scorul este de 4-0. Și gol Codru! Minutul 86, Artem Pistriakov reduce din handicap spre deliciul publicului aflat în afara terenului. E 1-4 în acest minut 86, Artem Pistriakov a marcat al doilea gol din actuala stagiune. 4-1. Schimb de replici ale celor două echipe, iar timpul se scurge foarte repede, tot mai puțin timp
este la dispoziția echipei Codru să schimbe ceva. Ebenezer a ajuns și el fundaș stânga după accidentarea lui Burghiu. Iată-l și pe Alaribe, faultându-l pe mult mai experimentatul Alexandru Vremea. Zimbru are un program interesant. Pe 15 mai Zimbru joacă în deplasare cu Milsami. Pe 18 mai acasă cu Dinamo Auto. Pe 23 mai chișinăuienii vor juca la Bender cu FC Florești. Și în ultimul meci al campionatului, Zimbru va găzdui pe 26 mai Petrocub Hâncești. Etapa de azi se încheie cu meciul Șerif Milsami, iar în etapa următoare, cea cu numărul 33, Dinamo Auto va întâlni Șerif Tiraspol, Codru va juca cu Dacia Buiucani aici la Lozova, Milsami va juca cu Zimbru, iar pe 16 mai Florești va întâlni Sfântul Gheorghe Suruceni, iar Petrocub Hâncești Speranța. Și atât o nouă încercare a echipei Zimbru și este gol Zimbru! În minutul 88 a înscris cu un șut bine plasat. Dacă am văzut eu bine, Cristian Dani. Minutul 88, iar scorul în acest moment a devenit de 5-1. Într-adevăr, Șmalenea, Silviu Șmalenea îmi confirmă cuvintele. Cristian Dani este autorul golului. Are doar 18 ani Cristian Dani și este la a patra reușită în actuala ediție de campionat. 5-1, 6 goluri marcate în acest meci de la Lozova, spre deliciul spectatorilor care se află în afara arenei. N-au voie din cauza pandemiei spectatorii să intre pe stadion, însă urmăresc cu mare interes ceea ce se întâmplă în afara arenei și este posibil așa ceva. Iată-l și pe Daniel Muntean. Până la urmă, Iahaia a încercat să-și treacă și el numele pe lista marcatorilor, însă a trimis balonul pe lângă poartă. Am intrat în ultimul minut regulamentar al acestui meci. Este momentul să recapitulăm. Zimbru conduce în acest moment cu 5-1. Burghiu a deschis scorul în minutul 23. Patraș a marcat în minutele 26 și 48. A doilea gol din penalti. A venit rândul lui Daniel Muntean să marcheze în minutul 85. În minutul 86, Pestreacov a redus din diferență, iar Cristian Dani a înscris al cincilea gol pentru formația chișinăuiană. Codru Zimbru este 1-5 în acest moment, iar formația din Lozova încearcă să reducă din handicap. Nu am văzut câte minute a arătat de la margine. Colegii îmi șoptesc 3 minute de prelungire a dictat arbitrul Muntean și iată-l pe Ihecuna, pasându-l lui Pestreacov pe partea stângă, centrează Pestreacov și iată-l pe Alaribe cu o reluare și este, a fost aproape de gol Emanuel Cinemerem Alaribe. Un atacant nigerian de doar 20 de ani, deocamdată niciun gol în actuala ediție de campionat. Vremea îl vede foarte bine pe Bejan, acesta însă greșește preluarea. Repară greșeala Alexandru Graur. Și iată-l pe capitanul Ion Sandu cu o farfecă de zile mari. Spre deliciul publicului adunat în afara stadionului.
Nu greșesc dacă spun că cel mai bun jucător de la Codru Lozova a fost capitanul Ion Sandu, care a încercat să le facă pe toate, să-și apere poarta. Mâțic încearcă să mă contrazică cu această acțiune solitară, a trecut de 3 adversari, însă până la urmă a pierdut balonul. Iahaia nu mai poate ajunge această pasă a lui Graur și ne îndreptăm rapid spre finalul acestui meci. Suntem în minutul 2 de prelungiri, Codru Lozova, Zimbru Chișinău, 1-5. Multe goluri marcate în această zi la Lozova, goluri unul mai frumos decât altul. Zimbru, prin Iahaia, lansează pe Muntean și acesta este surprins în offside. Aproape de dublă a fost tânărul atacant al echipei Zimbru, Daniel Muntean. Doar 17 ani are Daniel Muntean. Alți trei jucători, Iulian Bejan, cel care a intrat în teren în partea a doua jocului, are și el 17 ani. Încă trei jucători care se află pe banca de rezerve a Zimbrului, și anume Marius Curoș, Alexandru Gău și Mihai Morozan, au câte 17 ani. Viitorul sună frumos pentru echipa Zimbru, în cazul în care vor reuși să-și păstreze jucătorii și să obțină experiență. Și în acest moment arbitrul Dumitru Muntean pune capăt meciului, un meci cu 6 goluri, un meci în care Zimbru a obținut victorie cu 5-1. Se felicită jucătorii de la Zimbru, au făcut un meci bun. Și dacă e să ne uităm la clasament, atunci Zimbru reușește să urce de pe locul 9 pe locul 8 cu 23 de puncte. Speranța cade pe locul 9. Iată un nou pas bun făcut de tânăra echipă a Zimbrului. Peste câteva clipe vom vedea și statistica acestui joc, dar să recunoaștem până la urmă ceea ce contează este rezultatul final. Zimbru a oferit azi un spectacol aici la Lozova. Codru a avut o replică mai puțin bună, dar asta e fotbalul, ce să-i faci, cineva câștigă, cineva pierde. Zimbru a trecut pe locul 8, Codru a rămas pe locul 10 cu doar 6 puncte. În etapa următoare, Zimbru joacă pe 15 mai la Orhei cu Milțami, în timp ce Codru va găzdui pe 15 mai formația Dacia Buiucani. Frumos meci. Începând cu ora 6, vă invit să urmăriți și meciul Șerif Milțami, o partidă foarte așteptată de microbiștii din Tiraspol. Azi Șerif poate câștiga campionatul, iar Petro Cub, în cazul în care Șerif va câștiga meciul, poate termina campionatul pe locul 2. Mie nu-mi rămâne decât să vă mulțumesc că ați fost alături de noi în această zi la Lozova, aici unde s-au marcat 6 goluri. Să vă invit să urmăriți cele mai importante momente ale reprizei secunde și să vă doresc o seară frumoasă în continuare.